Salutare și vă regăsit la un nou video. Eu sunt Mihai și am mai revenit cu un video de Roblox Greenville. Sunt aici la cabană. Apropo, mi-am schimbat outfit-ul, dacă vă place. Și acum vreau să vă spun că mi-am vândut BMW-ul și Lincoln-ul și mi-am cumpărat un GLS. I-am pus și niște jante custom și mi-am mai cumpărat un Ford Falcon, un Ford un Jeep Ford, da. Ăsta e mai vechi, nu are farurile automate, așa că o să folosim GLS-ul și nu știu de ce nu mă lasă să apăs pe butoanele astea de jos. Habar n-am. Bun. Așa, să ne închidem noi ușa la cabană. Bun. Acum vreau să mergem până în oraș. Așa. Dar nu în orașul ăsta, ci cum ar veni, nu o luăm în stânga, o luăm în dreapta, în celălalt oraș. Pentru că vreau eu să caut ceva în acest oraș. Încă nu trebuie să alimentăm. Vai, să vedeți ce am pățit. Deci de la caban, nu de la caban, de la târgul de Crăciun, o trebuie să vin pe jos până aici la Peco ca să alimentez, pentru că am rămas fără combustibil la mașină. Iar m-am dus greșit. Vai, o luăm pe aici, nu e problemă. Să mergem noi până la spălătorie. Eu s-o obsedat să spăl mașina. Băi, o nebuni și mașina. Dacă e, ne băgăm în asta mai mare. Trebuie să ne băgăm pe partea asta, la altă se pare că. Ok. Bun. Mașina noastră este spălată. Acum putem pleca. Vreau să mergem și să alimentăm, să fiu sigur că nu rămânem fără motorină. Acum mai găsesc coprecul. Hai că știu bine suntem aici. Trebuie să mergem înapoi un pic. Tot în față ar trebui să găsim pe cou. Da, perfect. Am băgat și în semn. Normal că avem reclame. Am fost niște colinde. Măruț, Margarita. Bun, am și alimentat-o. Ia să ne angajăm noi la Just Buy, pentru că plătesc bine. Așa, să-mi vină odată la 5 minute 650 de bani. Mașina e spălată, e alimentată full. Acum trebuie doar să plecăm la drum. Uitați, mi-a venit 650 și în 5 minute mai vin. Tot așa. Îs curios eu prin duce drumul ăsta, că n-am fost niciodată. În jocul ăsta sunt multe drumuri care se termină așa brusc. Ca și cum e ăsta, uitați. Deci dacă noi... Au, că am picat. Of.
am ajuns aici. Văd că mașina e tot în murdară. Deci s-a gătat vizita noastră în celălalt oraș. Dar de ce avem atât de puțin combustibil? Stai un pic. Că noi am alimentat. Și am și spălat-o, no? Asta n-am mai auzit. Ia să alimentăm noi iarăși. Bun. Acum măcar avem full. Dar ce e aici? Restaurant oare? Ah, arcade-uri. Uai, ce faine suvenirurile, vreau să-mi cumpăr. Dar de ce nu mă lăsați? Aici e de petrecere, aici tot de petrecere, pot să mă joc. Nu mă lasă să mă joc, uite și pizza. Hai să intrăm. Tablouri cu pizza nu prea. Astea cu mașini mai fain. Pe aici ce-i? Oh, polițist. Bateriile. Aici ieșim în curte din spate. Cu noroc. Bucătăria de la pizzeria. Uite că pot lua pizza de care? E asta cu pepperoni. Haha. Ia să mâncăm noi niște pizza. Bun. Ia să ne punem noi în ghiozdan. Bun. Nu pot să iau nimic, ca păcat. Eu îmi ciordesc o jucărie, cât costă? Nici nu scrie un număr pe preț măcar. Ăsta-i fain și asta. Și ăsta îmi place și astea mici și mai iese și sus ăla, box. Ia ce fain este. Bă, mașina asta merge singură, e posedatul. Ia să mergem noi pe aici. Ce mai avem? Ăsta, mi se pare că nu se poate intra în el. Următorul. Nici în ăla, nici în ăla. Frână. Ce e aici? A, putem intra, îmi place atunci. Am dat de birouri. O baie. Fain.
Ah, știu pe unde suntem. Trebuie să ne întoarcem. De Crăciun. Frână. Moș Crăciun. A, nu, trebuie să ne întoarcem să spălăm. După aia vreau să schimb culoarea, să o fac neagră, să văd dacă arată fain. Bun, e curată. Cred că o să-mi vând Jeep-ul la Ford pentru că am strâns 16.000 pe ăla, cred că iau vreo 5.000 sau cât iau. Stai să văd, arată pe negru. Ulala, negru las. Că nu-i urât. Bine, sunt cam foarte întâlnite astea negre, dar na, asta e. Nu știu. Da, să nu parcăm chiar pe 2 locuri. Dar de ce să parc... De ce o vrut să se parcheze fix lângă mine din atâtea locuri, din toată parcarea? Eu asta nu înțeleg. Cât iau pe ăsta? 3.000 puțin. Na. Bun, pe ăsta 72 plus 8, 80, am 100. Hai că e ok. Să vedem noi ce mașini ne mai putem lua. Dacă nu mă înșel eu, ne putem lua Range Rover-ul. Eu, ăsta ar fi fain, Maserati. Range Rover-ul putem lua, da. Ce mai putem lua? Cât ar fi BMW-ul? 103, 109. Da, stai că nu înțeleg. 81. ...82, ce mai scump, sub astea, da. Cred că o să ne orientăm noi spre BMW, doar că să-i facem noi jantele așa. Ce ziceți voi? Arată fain? 22 black, așa are și asta. Da. Ia să vedem ce mai putem la cred că o să mergem pe BMW oricum, da? Vreau să mă uit un pic.
Am văzut că foarte, foarte mulți oameni, știți ce s-au luat? Stați să vă arăt. Și-au luat unde îi... Știu că e mai ieftin un pic, nu? Da, de ăștia și-au luat. BMW seria 5 Touring în 2020, dar foarte mulți oameni și-au luat, dar nu știu de ce. O să mergem pe acest domn Exchange. Pe Alpine White. Bye. Bun. Și mi-a rămas și 20.000. Ia că-s doi cu limuzinele aici, treburi socotele. Vedeți că are și frân automat, uitați. Deci n-a apăs pe nimica. No, foarte fain. Am tulit-o rapid. Cred că de acum nu mă BMW meu. Hai să-i pune... Dar nu că-mi plac jantele mult, nu le schimb. Vreau să mergem până la cabană. Nu până la cabană, până la Dragul de Crăciun. Pentru că vreau să cumpăr ceva de acolo, că facem un fel de roleplay acum. Și după aia trebuie să mergem până în oraș, da? Numai să văd eu. Ăsta e drumul. Nu! Primul accident. Nu, asta e că tot încurc drumurile ca următorul. Asta. Tu ce mi pe contrasens, mă, omule? Sau poate e jucătorul din Anglia și crede că e invers. Treaba ala. Ce face aici, oare face în dreapta? Trebuie să mă cam încurcat drumurile. Trebuie să ne întoarcem. Pe aici trebuia să mă duc. Dar acum am nimerit. Doamne, ce fain e. Bun, trebuie să cumpăr de aici niște tortă dulce. Bună ziua, am dat una niște tortă dulce. Mulțumesc, la revedere. La revedere. Eu și roleplay-ul, n-am nimic acum. Haideți să mergem înapoi. Ne întoarcem. Acum direct spre oraș. Ancorat. Da, nu te mai băga în toate semnele mașină. Chiar dacă e super bun.
Am eu o treabă cu spălătoria. Nu. Aici avem noi treabă la ăștia. Mă scuzați. Un fel de Subway, cred că vrea să fie asta. Dar nu intra în bucătărie caracterul. Nu pot să comand nimic, am păcat. Ar trebui să se poate interacționa. Ne întoarcem noi la sensul ăsta, dacă încăpem. Mașina asta e foarte mare. Ce sens fain, încăpem perfect. No, acum mai găsim mersul spre casă. Pe aici, sigur. Normal ar trebui pe aici, tot în față, pe unde am venit. M-am dilișat de cap. Și dacă dăm de spălătorie, ar trebui în partea asta să dăm și de peco. Sper să-l găsim. Da, bun. Atunci mergem noi spre casă. Să mergem să vedem ce modele de jante mai putem pune pe această mașină, chiar dacă superbe asta care le are. Vreau să văd eu ce mai oferă BMW-ul. Bine că am și programul custom. Mi l-am cumpărat. Ar trebui să îmi customizez și numărul de matriculare. Să dau 10.000 pentru numărul de matriculare. Nu știu zău dacă e rentabil. Cred că nu avem mașina asta la am sau pe toate, habar n-am. Băi, frână. Am o intrare aici, da. Asta e prea tare. Așa. Deci noi le avem astea și avem disponibile restul. Nu-mi place, nu-i urâtă, nu-mi place, îmi place, nu-mi place, îmi place, e cea mai faină și nu-mi place. Așa că o să le lăsăm pe astea negre. Să reglez o cameră. Nu putem să plecăm.
Vreau să mergem. Sigur o bag în ceva. Am fost sigur. Vreau să mergem mai puțin până... Ăsta ce să mișcă așa de greu? Vai, tastatura vieții. Ia să-l depășesc eu pe nenea. Bun. Unde să parcăm? Parcăm. Și ăsta au venit aici, vai. Nu mai parchez pe locul ăsta de handicapați pentru că nu stau mult. Și ăsta... Deci, eu zic să ne punem asta cu Wisconsin și plate-ul. Cum să scrie? M, Y, H, așa. Liniuță. Să dau 10.000, nu merită. Sau merită? Eu zic că nu prea merită. Altă dată. Dar sunt alte modele. Iarăși reclamă. Uitați încă unul cu BMW de care tot v-am zis că și eu, bine și eu am, dar nu e frumos. Ce caută poliția aici? Ah, bun. Să vedem noi ce ne putem lua pe asta. Cât o să pun colindele iarăși. Pe asta cât l-am dat cu bine, dar nu vreau să vând, dar numai așa curiositate. 71 și am dat 82 puțin, nu vând cu 11.000 mai puțin. Dar ce ne putem noi lua? În 26.000 că cred că ne putem lua Jaguarul. Bun. Oare ne putem lua Jaguarul totuși? Deci noi am avut BMW ăsta cu 13.000. Cred că ne putem lua Jaguarul. Am putem că e 28.000. Ne putem la Porsche. A, nu, 24. Păi ne putem la Jaguar.
Multe opțiuni. Pe alb, nu, pe negru ar merge. Toyota asta, nu știu ce să zic de ea. E bun acolo. Bă. Băi, ăsta nu-i urât. Ala mai avut. Porsche, nu mi-aș lua. Un Tiguan încă avem bani. Am putea avea bani și de Mustang. Trebuie să ne luăm Jaguarul. Ne luăm noi un Chevrolet. Hai să ne luăm un Chevrolet. Dar jantele vreau să le schimb. Așa. Mai. Parcă știu că ultimul prost. Wow, ei, nu-i urât. Tu vrei să urci la mine în mașină? Hai să-ți deschid. Gata, că v-am deschis. Îi sprintenă măcar. Da. Să o lăsăm mai așa. Bun. Sper că v-a plăcut, sper că v-a plăcut acest video. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like. Dacă vreți să mai vedeți videouri de astea la mine pe canal, adică să mă urmăriți ca să mai puteți vedea ce postez. Și să scrieți în comentarii, da, ce video vreți să mai postez. Sper că v-a plăcut videoul meu și noi o să ne revedem data viitoare. Pa, pa!